fanilor și bine v-am regăsit la primul meu episod de pe acest canal. Ei bine, astăzi o să jucăm un pic de Craftsmania, nu? Bă, de ce stă mobilul acolo? Bă, la tot. Skin-ul ăsta e a meu, deci eu-s băiatul diamantul. Hai să ne jucăm pe lumea noastră. Bun. No, hai să vedem noi ce o să facem pe aici. Bă, oh my god, man. Dacă mă duceam un pic, eram rău. Am doar 2 diamante pentru că spre la lava asta și nu sunt mica, bă, mă dau pe credit. Dar lasă-mă telefonul odată cu 2%. Scuzați-mă. Așa, bă. Ne dăm pe prieten. Ca să ieșim din cave-ul ăsta blestemat. Bă, dar lasă-mă odată. Da. Bă, da. Nimică, bă. Stați puțin. 2 secundele. Așa. Că Barbasanu a făcut ceva. Bă, dar lasă-mă odată! Uitați, chiar acolo este căsuța mea. Underground base, așa e nume. Mă mai joc și multiplayer cu Corina. Corina este aici. Nu știu când fac live-uri. Nu știu când o să fac live-uri, dar o să fac și eu câteva live-uri. Super. O să jucăm Granny Chapter 2. Eu o să joc. Tot să joci Mr. Meat. Da, și eu o să joc Mr. Meat pentru că telefonul ăsta e prea de nuc și mă dă afară. De pe... Și o să instalez și pe Granny. Și Da. pe grănița noastră scumpiță. Dar grănița noastră, cărculița noastră scumpă, bă, de ce nu m-am dat pe survival? Eu cum realizez? Nu m-am dat pe survival. Da. Da! Frumos! Mi s-a terminat și muzica. Ei bine, v-a plăcut episodul de azi? Scrieți acolo în comentarii. Nu uitați să apăsați butonașul la blană de like, subscribe plus cloncopel pentru a primi notificările. Ei bine, bă, dar n-am găsit nimic. Cam mare nimic. Bine, vreau să mă fac full iron. De ce nu dacă da? De ce nu dacă da? Așa și așa. Bă, camera asta stă acolo. Hai, bă, mi-a luat o razna telefonul. Hai, bă, du-te telefonule de aici. Și cam atâta. Un like, un share. Că dacă vă place episodul, nu uitați să apăsați butonașul la blanele like, subscribe. Vă rog, eu sunt youtuber de început. Deci... Bă, dar ce are iar telefonul ăsta? Hai, bă, dar ce ai, bă, telefonule? Vă mulțumesc super mult pentru vizionare, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați de like-ul ăla, blanau blindau, subscribe și un clonțopel. Ne revedem data viitoare, pa, pa!